O să intrăm un pic și prin Elveția, ca să ocolim lacul, să ajungem înapoi în Germania, la Nuremberg. Unde te duci, mă, nene? Ok. Granița cu Elveția. Nu-i nimeni aici? Bienvenido a Elveția. Deci am oprit în parcarea asta pe marginea drumului în Elveția. O parcare. Cu pietriș. N-ai de băut, n-ai de mâncat, n-ai nimic. Și ce m-a surprins foarte tare este că ai loc în care să bagi bani dacă te oprești în parcarea asta. Sunt puțin contrariat. Pe de-o parte, de ce ai lăsat bani ca să stai pe marginea drumului pe pietriș? Sau stai puțin. Oare poți să iei flori direct de aici? Fii atent, mă, nu cred. Fii atent. Deci tu poți să vii aici și să-ți iei flori de pe marginea drumului și să lași bani pe florile pe care le-ai luat. E incredibil. Îmi pare rău dacă par foarte surprins, dar n-am mai văzut asta până acum. Și ți iei florile direct din răzor, cum s-ar zice. Foarte tare. Da. Hai că am aflat pe ce să lasă banii aici pe parcare. Am zis să ieșim puțin de pe drumul principal și am ajuns aici. Cred că e un loc bun să fac concluziile pentru astea 2 zile pe GS, cu pasageră și bagaje. Îmi place foarte mult cum merge, deși are greutate în plus pe ea, nu o simți deloc la drum. Cu suspensia pe modul road, cu încărcătură foarte multă, stă foarte bine pe drum, e foarte confortabilă, chiar și pe drumul ăsta de aici. Nouă ne-a plăcut foarte mult plimbarea și ne vedem data viitoare. Vă las cu peisajul ăsta.